Ăla e abțibil, mami. Verde? Îți place verde? Verde, Emma. Dintr-o mișcare s-o spar vreo 3. Uite mielul. Galben. Ăla e galben. Galben, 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 da? galben, roșu, verde, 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 roșu, galben, galben, Vrei să fac eu? galben. No, no. No, no. Galben. Arde? Nu arde. E bun? Galben, îi plac astea, galben. Dar astea și cele mai reușite. Da. Unde-i coșul cu ouă? Coșul cu ouă. Dă cioc, Tita. Hai să ținem, mami. Dă cioc. Dă cioc. Aici. Aici. Cu asta e, mă. Uite, cu asta. Nu cu Dă degetul. cioc. Așa. Așa, uite. Ține-l, mami. Ține-l. Ține-l. O, ce au scris pe el? Ha? Dai și la mami. Unde l-ai pus tu? Ai luat? Nici o fain. Roșu, galben și albastru. Ce le aliniază? Ești frumoase? E cum le pună. Se pricepe, Tita. Vezi? Hop. Eu zic eu că până gata tot e spate. Pune de mâncat. Sper că le-ai fier bine. Fier. Dar prea fier.